pip. Chiar azi, de parcă vine o noapte întreagă în spații și înainte. Iar tremurul păcatului fierbinte în carnea ta va fi să se aline. La împotrivirea ta nu iau aminte și smulg veșmântul fin, fără rușine. Câmpii de foc se zvârcolesc în mine. Un țipăt surd se împrântă în cuvinte. Înfrâng trufia sânilor și a gurii, răceala dintre pulpele statui. Mă afund în taina blândă a pădurii ce o ascunzi, capcane moi să pui, izbesc secunde în trup robit arsurii și doar din prag a mai rămas să-l sui. Călcam pe iarba de sărut nebun. Scrimea zăpada în suflete ușoară. Ploua tihnit și grav în câte o vară. Cântau în greier, tainic pe-o strună. Mă scuturam de frunza ce-o să moară. Se pregătea lumina în sa bună. Un rug suav se înălța spre lună și-n trup uitarea începea să doară. În struguri mustul se scurgea pe dare și floarea-n glastră născocea povești. Scâncea o ciută în păduri de jale. Tânjea mirarea stinsă în ferești, dansau pe jarul clipelor vestale. Dar tu, iubito-n toate, nu mai ești. Apele mari vor potopi câmpia, s-or prăvăli gemând eliberate, vor frânge umbre în pustiu vegheate, dar n-or putea să-mi stingă crud solia. Râuri de foc vor pârjoli palate, vor linge buza norilor.
și gria. Dar m-ar clinti din locul ei vecia iubirii mele, îndelung visat. De ești un zid, ți-oi ridica altare din iedera, țesând veșmânt regal. De ești o poartă, voi intra în uitare, să-ți simt răcoarea în trup robit pe mal, ca să rămâi în mine, ca o mare, cu țărmuri blânde și năvalnic val. Cu țărmuri blânde și năvalnic val, cu țărmuri blânde și năvalnic val. Thank you.
murg de ceară, unde-ți așezi piciorul să nu piară urma fierbinte ce ucide ceasul. Cum ai vis răvânirile de fiară ce-au despicat pădurile cu pas ca să ne aplec genunchiul, să-mi fac masul la umbra coapsei tale de fecioare. Lasă-ți coroana-n iarba sângerii, bea din potirul brumelor nectar și din căuși de patrie apă vie. Arde-ți veșmântul pe-n val deja, să te zidesc curată temelie. Aceeași pe un nou spre ușă. Dincolo așteaptă cazeră blândă, fruct ce se usucă, iubirea ta. Tânjind spre geam năucă, sub zid surpat în lacrima nedreaptă. Deschid! Nu-i nimeni. Cine să mă ducă spre locul în care ai suit o treaptă? În timp ce ursa spre apus se îndreaptă, nu pot desface lațul ce apucă. Pe străzi cerșeam un strop de apă vie să pot urni din loc măcar un pas, dar m-a rănit străjerul, care știe că nu mai am nici rost, nici gând, nici glas. M-am reîntors în strânta-n colifie, între zăbrele, singur.